Mușmeiraș, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna august. Înainte să trecem la treabă, am un anunț de făcut. Țin să vă spun că cele două canale pe care le-am deschis recent, de astăzi oficial sunt închise. Nu voi mai posta nimic acolo pentru că mi-a venit și mie mintea la cap. Mi-am văzut un pic lungul nasului că nu sunt nici psiholog, nu sunt nici astrolog și că nu are niciun sens să mă bag în acele subiecte și să-mi văd de treaba mea, de ceea ce eu știu să fac cel mai bine, adică tarot. Așa că astăzi mă întorc cu o etalare, hai să o numim generală pentru luna august, etalare unde vom face crucea celtică și vom vedea cam cum arată luna august întâi și apoi, bineînțeles că următoarele etalări vor fi mult mai detaliate. Bun, cam aia e, nu mai am altceva de spus, așa că începem. Din aceste de oracol, la sfârșitul etalării vom scoate o altă concluzie sau vom scoate o, nu știu, un sfat sau ce vrea să iasă. Vom vedea cam cum putem să conectăm ceea ce am văzut în etalare cu ceea ce vrea să iasă din acest oracol. Bun, această etalare, nu uitați că este valabilă pentru cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în rac. Energia ta, wow, spânzuratul. Spânzuratul este o energie de așteptare. Este o energie de frână. Este o energie de stau pe loc. Vreau să văd. Vreau să ajung la o concluzie. Vreau să înțeleg ceva. E o energie pozitivă. Racul știe să stea când trebuie să stea și să facă pași când trebuie să facă pași. Deocamdată te văd în nevoia de a vedea o situație din mai multe perspective. Wow! Luna august arată fiind una abundentă din punct de vedere emoțional. Avem aici cartea fericirii în cuplu, fericirii în familie și așa mai departe. Se arată, situația în luna august arată benefică, să spunem așa. Hai să vedem cu ce vine la pachet acest 10 de cupe. 5 de bâte, ok. 5 de bâte pot fi contradicții și, da, regina de spade. Pentru unii dintre voi poate că e vorba despre contradicții interioare în legătură cu, interioare între minte și inimă. Inima îți spune ceva, te simți bine, te simți satisfăcut, te simți împlinit din punct de vedere emoțional, însă ai tu așa ceva în capul tău care, Doamne, parcă nu. Și intri în conflict cu mintea ta, da? Tu ai nevoie să vezi mai multe perspective. De ce, te-aș întreba, dacă aici situația se vede foarte clară că este una pozitivă? Ce alte perspective mai ai de văzut când paharul e plin? Ce cauți? Cauți jumătatea goală a paharului? Ce cauți? De ce intri în conflict cu tine însuți? Pentru alții dintre voi, ceea ce evaluați voi aici ca energie, sau mă rog, energia voastră de evaluare, poate avea de văzut cu familia voastră. În familia voastră există niște conflicte, niște neînțelegeri, pot fi diferențe de opinii, nu mă înțeleg cu mama, cu tata, cu copilul, cu nu știu, da? Deci aici poate fi pentru alții dintre voi o altă variantă asta, da? În luna august pot exista mici conflicte între tine și cineva din familia ta și poate că ar trebui să observi. Pentru că Cinciul de bâte este o carte a contrazicerii, dar a contrazicerii eu o țin pe mea și tu o ții pe ta. Și când nu există
o comunicare sănătoasă, să spunem așa, și există doar ne aruncăm în cap unul celuilalt cuvinte, conflictul va perpetua, pentru că asta se întâmplă în general. Aici e nevoie de o comunicare sănătoasă, nu de o comunicare critică. Tu ai făcut aia, da, și tu ai făcut așa, da, și da, deci aici vorba despre nu. Dacă intrați într-un conflict ăsta tâmpit, că pentru mine 5 de bâte e un conflict tâmpit, nu uitați că familia e familie. În ce sens? Mai ales pentru voi. Ce sens are să ținem, da? Să o ținem pe a noastră și să ținem de ideea familiei, dar de fapt să fie revoluție în casa noastră. Adică nu are sens, nu? Ce-ar fi să reflectați asupra acestui aspect? Pentru ce ne luptăm noi, de fapt? Să vedem cine are dreptate? Da? O ținem fiecare pe a noastră? Nu, hai să scoatem aceste neînțelegeri pe masă și să le luăm cu seriozitate, să le luăm unul câte unul, da? Și să ne întrebăm, băi, de ce? Dar părerea ta care este despre X subiect? De ce ne contrazicem noi aici? Acceptați-vă părerile. Aici e o chestie de învățați să vă acceptați părerile. Nu doar să vă criticați pentru că vă permiteți, pentru că sunteți familie, nici doar să vă nici doar să o țineți pe a voastră fiecare dintre voi, cei care sunteți aici în conflict, da? Nu doar să o țineți pe a voastră și să se strice armonia în familie, da? În mintea voastră sau ce gândiți voi aici, aici avem eremitul. Eremitul cere introspecție interioară mentală. Revizuiește-ți gândurile, revizuiește-ți modul în care vezi problemele care există în această familie sau relație. Revizuiește-ți gândurile în legătură cu de ce cauți jumătatea goală a paharului. Nu, foarte multe. Caută soluții, nu probleme. Îmi vine un alt mesaj aici. Wow, Marele Preot și ego-ul. Marele Preot și Cartea Forței. 3 arcane majore aici care încearcă să ne spună că în ceea ce te privește la nivel mental ai foarte multe fixuri, dragă Rac, îmi pare rău să spun asta. Da, cei care vreți să intrați în conflict și cu mine, puteți să-mi scrieți în comentarii, ideea este alta. Avem 3 arcane majore care au păsăricile lor, da? Din punct de vedere dogmatic. Vorbim despre persoane care eu de multe ori îi fac descrierea acestui eremit ca fiind un cal care vede doar așa, nu vede stânga-dreapta, nu aude altceva, știe doar ceea ce el știe și nu se abate de la drumul lui. Soluția este să mă auto-observ și să-mi văd, da? Să-mi văd atât ego-ul, dar și credințele. Familia este familie, da, și mai ales pentru un rac întotdeauna familia e familie. Dar, când familia se transformă într-un câmp de luptă sau relația, da, nu e ok. De-aia spun că pentru unii dintre voi, într-un mod foarte subtil, aș spune, și nu numai, vi se spune că la nivel mental coerent aveți nevoie de o introspecție a acelor credințe pe care le aveți, să le dominați voi pe ele și nu ele pe voi. E momentul să dați dovadă de autocontrol, e momentul să dați dovadă de maturitate, e momentul să dați dovadă de înțelepciune. Aici avem ambele pe pozitiv, aceste 2 cărți. Pe pozitiv vorbesc despre înțelepciune, maturitate,
maestrie, da. Cine este adultul din această relație, m-aș întreba. Pentru că dacă certurile sunt tâmpite, unul dintre noi doi trebuie să fie adultul care să preia controlul și conducerea, nu pentru a critica mai mult, ci pentru a rezolva acest conflict sau a-l termina. Da. În subconștient sau ceea ce tu nu știi, avem un 10 de bâte. 10 de bâte este cartea stresului, este cartea încărcăturii. Poate că sunteți foarte stresați din punct de vedere psihologic, sunteți cumva la pământ și nu vă dați seama, sunteți pe punctul de a colapsa. Ce cărați după voi ca bagaj inconștient? Nu inconștient pentru că nu există, inconștient pentru că voi nu sunteți conștienți că aveți acest bagaj. Ce cărați după voi și e momentul să renunțați. E momentul să vă descotorosiți de acest bagaj. De-aia spun introspecție. Deci toate cărțile ne arată faptul că aici e nevoie de maturitate. Situația în care vă aflați nu este o situație preocupantă. Sau, mă rog, situația care se arată în luna august nu este o situație preocupantă, dimpotrivă. E o situație extrem de simplă, care nu are nevoie decât de persoane adulte care să preia conducerea, să rezolve conflictele, nimic altceva. Avem un paș de cupe aici. Și un as de cupe. Dragii mei, când există bunăvoință, când există iubire, când există dorință de a ne elibera și de a ne vindeca, lucrurile devin vizibile. Însă, în subconștient, cineva poartă un bagaj care are de văzut cu ori probleme emoționale, traume, ori relații greoaie, experiențe urâte în iubire. Toate aceste lucruri ajung să ne facă să fim de multe ori iraționali în a rezolva conflicte. Dacă există o persoană în această familie despre care vorbim, sau relație, care are traume, pentru că avem imaginea unui copil, toți avem traumele noastre, dar cât de mult vrem să le mai cărăm după noi? Ce facem cu ele? Trebuie să ajungem să ne vindecăm de ele. Cel care are traume și intră în conflict nedându-și seama că are de văzut cu traumele lui, conflictele în care intră, ar trebui îndrumat într-un fel sau altul. De a spun, adultul din această situație, relație, trebuie să preia conducerea și să-l îndemne pe celălalt. De ce nu aici? Să meargă la terapie. Avem imaginea maestrilor, a celor care, a ghizilor care pot fi inclusiv psihologi, da? În trecut, din nou avem aici o conotație de ego. Avem 6 de bâte. Mândria, orgoliul. Ce se întâmplă cu acest aspect de mândrie și orgoliu? Marea preoteasă, avem Marea Preoteasă, Marele Preot. Poate fi vorba despre o imagine de blândețe, avem 3 de monede și soarele. Imagine de, da, ego-ul nostru știm că de foarte multe ori ne face să fim foarte mândri și mândria e tot o mască pe care ne o punem, da, orgoliul. Și ne face să ne comportăm, da, noi suntem persoane adulte, înțelepte, mature,
și ne face să ne comportăm poate prea exagerat. Și soarele este pe negativ o carte a orgoliului sau a ego-ului sau a mândriei. În loc să particip, da? Pentru că aici avem în trecut imaginea trecutului, da? În loc să particip la cu tot ceea ce am mai bun în mine, sau poate am dat prea mult, aici putem să avem o exagerare, am dat prea mult tot ce am avut mai bun în mine ca să fie bine și așa mai departe, sunt mândră de mine că am făcut tot ce mi-a stat în putere să fie relația închegată, familia închegată, dar în același timp pe negativ e vorba despre am manipulat în așa fel încât marea preoteasă poate manipula toate energiile, da? Pentru că are experiență de viață și are acces la foarte multă informație. Am manipulat în așa fel încât să fie imaginea de fericire, dar de fapt noi trăim într-un conflict constant. Nu știu dacă e vorba despre un copil cu care sunteți în conflict, un părinte, un partener de viață, voi cu voi înșivă, habar n-am, aici e vorba despre căutați-vă soluții la problema pe care o aveți, ca dați-vă timp, aveți răbdare cu voi, e momentul să vezi toate fațetele acestui conflict care există ca să rezolvați și să eliberați, nu ca să mai continuați. În viitor, următoarele 3 luni de zile avem diavolul, atenție, diavolul vine cu de toate, da? Știm. Pași de spade, aici poate să fie vorba despre control foarte mare, despre vigilență, despre căutat prin telefoane, gelozie, posesivitate, toate lucrurile astea. Și 9 de cupe, din nou avem această imagine de insatisfacție perpetuă, îmi vine să spun aici, nu știu de ce. Parcă nimic nu ajunge să vă mulțumească, tot timpul sunteți cu ochii pe cealaltă persoană sau, mă rog, aici dacă vorba despre o relație de cuplu și vorbim despre gelozie, posesivitate, control, da, deci multe care s-au întâmplat, neînțelegeri între voi, habar n-am aici, eu nu văd niciun indiciu de cine știe ce nenorociri ca să îmi explice de ce vrea să iasă această combinație în următoarele 3 luni de zile. Dar aici putem să vorbim despre foarte multă frică. Mi-e frică să-mi pierd, nu știu, sunt foarte atent să nu pierd ceea ce pentru mine este important. Și de-aia avem o nevoie de control. Mă controlez, să nu zic ceva, să nu deranjez, ca eu să-mi păstrez imaginea intactă. Da. Nu știu ce să zic, dragii mei. Poate fi vorba despre un cert rol aici pe care unii trebuie îl jucați. Imaginea mamei perfecte, imaginea partenerei perfecte, imaginea familiei perfecte, relației perfecte. Nu știu ce să zic. Mie mi se pare că sunt foarte multe bagaje pe care le cărați aiurea după voi și care practic vă duc în scenarii urâte, tragice, cu nevoie de asta de protecție extremă sau de vigilență extremă, mă aștept tot timpul să-mi facă ceva cineva, deci totul e aici, e pe obscur, da? Dar, sau poate fi această imagine de, cum am zis mai devreme, familia perfectă, mama perfectă, femeia perfectă, bărbatul perfect, nu contează, dar sunt foarte atent să nu cumva să mă afle
care e partea mea obscură, da? Să nu afle nimeni, de aia sunt foarte atentă la tot ceea ce spun, la tot ceea ce fac, ca nu cumva să-mi fie dezvăluită imaginea asta de perfecțiune pe care eu o arăt. Ce să zic? Na, nu e pentru toată lumea, sper să nu fie pentru mulți dintre voi. Concluzia 4 de spade. 4 de spade este o carte de consum energetic. Consum energetic atât din punct de vedere mental cât și fizic. De multe ori am zis aceste cărți ca fiind cartea bolii, adică colapsul fizic. Nu mai pot. Ceva mă va pune la pat. Concluzia este că ceva te va consuma atât de tare încât ceva sau ori este pura imagine pe care tu vrei să o păstrezi, ori este conflictul, ori nu contează ce. Aici avem concluzia acestei etalări este că vei ajunge probabil la un consum inutil, îmi vine să spun. Avem cartea alegerilor îndrăgostiții. Are legătură cu familia, a ieșit marele preot, marea preoteasă, a ieșit 10 de cupe, cineva din familie sau familia ca imagine sau ca nucleu. Și avem 7 de bâte și as de bâte. Ceea ce te consumă, de-aia spun că la începutul etalării a fost cu ești pe așteptare, ești pe vigilență, vrei să vezi toate variantele din, da, toate perspectivele situației. Ar trebui să o faci foarte bine, foarte profund și foarte în serios acest lucru. Pentru că concluzia este că vei ajunge la un moment dat să zici nu mai pot. Trebuie să iau o decizie. Și din nou aici avem protecție sau limite. Poate trebuie să înveți să pui niște limite sau poate trebuie să înveți să depășești niște limite pe care le ai tu și să mai dai o șansă acestei situații, relații, persoană din familia ta și așa mai departe. E un nou început aici. Dar e vorba ori de știut să pui limite, ori să știi să-ți depășești limitele. Să alegi să-ți depășești limitele. Limitările astea, ca poate sunt aceste bagaje pe care le cărați, nu știu. Hai să vedem o altă concluzie sau un sfat ce vor să ne spună aceste cărți de oracol. Avem acum și aici mindfulness, e ca și cum ți se spune să fii foarte prezent în luna august ca să poți înțelege de fapt care este buba, care este conflictul real, pentru că nu pare că e un conflict real, e ceva ce se întâmplă random, îmi vine să spun, pentru unii dintre voi sau se menține. Există un conflict interior pentru că se menține imaginea unei relații perfecte, persoane perfecte, familii perfecte. Da. Ceea ce va colapsa, într-un final va colapsa. Nu va ține, nu va dura în timp. Da. Fiți prezenți în această relație, familie, ca să vedeți cu adevărat ce aveți de făcut. Nu mai am altceva. Vă pupăcesc, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!